Salut și bine te-am găsit la un nou videoclip. Oricine fi, sper să-ți placă. În acest videoclip îți voi prezenta cum am început eu să mă joc Animal Jam și viața mea. Da. Tocmai am ieșit de afară și tușesc puțin. Ok. Eu m-am apucat de Animal Jam la începutul lui noiembrie, cred. Deci nu s-a împlinit încă un an. Am văzut o prietenă, o colegă care se juca Animal Jam, mi-a plăcut și m-am apucat și eu. După cam vreo 6 luni am aflat ce sunt alea beta și am încercat să fac și eu rost, pentru că mi s-a părut destul de interesant. Am făcut toate aventurile, am devenit membru, mi-a plăcut foarte mult. Acum, mulți au încercat să mă scameze văzând că am tot felul de lucruri beta și au încercat să mă scameze, tot mi-a plăcut. Acum, no. Ce să vă mai spun? Chiar nu știu ce să vă mai spun. În Animal Jam am mulți prieteni buni, cu care mă înțeleg foarte bine. Uite, Lorena e online. Și așa a început Animal Jam-ul. În Animal Jam eu fac trading de obicei când mă plictisesc, discut cu prietenii și mă joc de plăcere. Ok. Sper să strângem câte mai mult vizionari, abonați și să comentați, să dați un like, să vă abonați, da. Pentru că vreau să creștem acest canal, să fie foarte mare, deoarece voi posta aproape zilnic. Deci dacă nu postez zilnic înseamnă că am o problemă și o să, sigur, în weekend o să postez pentru că am timp. Ok, ce mai vreau să vă spun? O să fac de felul de serii cu o zi obișnuită din Animal Jam, când o să fiu membru o să fac mail time și o să fac unele playlist-uri. Ok, eu mai joc și Minecraft, dar ce să vă spun, că am un calculator un pic mai prost și nu pot filma Minecraft, deci abia când merge Animal Jam. Și când o să-mi iau și un laptop, poate că după ziua mea, v-am spus că ziua mea e 1 octombrie, și puteți să-mi dați niște cadouri, m-aș bucura. Ok, poate că o să-mi iau un laptop pe care o să filmez și cu Minecraft. Și să vă spun ceva din viața mea. Primul rând să vă spun cum arăt. Port niște ochelari, am breton, îmi place să port hanoracuri și îmi place foarte mult să port step cap sau full cap. Ok. Nu sunt foarte înalt, am 1,50 m, poate 1,55 m, nu știu sigur. Ok, mă cheamă David, cred că știți. Ok, ce să mă mai zic? Locuiesc în Zalău și îmi place și Animal Jam-ul și Minecraft-ul. Mă mai joc și GTA San Andreas multiplayer, dar nu Samp, MTA. E o versiune mai ciudată a GTA San Andreasului pe versiunea multiplayer, care după mine e mult mai mișto. Ok, cam atât a fost tot. Hai totuși să vă arăt o chestie mișto. Am observat o chestie prima oară la Diamond Shop. S-au băgat niște chestii noi în shop care sunt beta. Și e foarte bine, pentru că uitați ce s-a băgat. Bulky Golden Phantom. Deci Golden Phantom e beta. Mai sunt și altfel de Golden Phantom. Ok, să vă luați asta dacă vreți, că dispare. Ok, și mai avem Trapped Phantom, care știu sigur că e beta, asta de pus în pământ. Ok, se poate schimba culoarea, nu știu că nu sunt membru, dar vă zic că voi fi.
Și mai zic, da, nu, totul e la fel pe aici. Nu cred că s-au mai băgat la muzică nimica. Tot la fel și la armură ultima asta, Diamond Encrusted cu Gold, no. Ok, hai să vedem și la celelalte magazine. Apoi vă las să așteptați până ziua de mâine, până mai postez. Ok, nici nimica. Și din câte cred eu, nu s-a mai băgat nimica nici aici. Să vedem. Nu, sunt toate aceleași lucruri. E bine, ăsta a fost încă un videoclip de pe canalul meu. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Sper că ți-a plăcut. Și ce-am spus, dacă vrei, dă un like și să nu te gândești că nu dai tu like, că mai dau alții. Pentru că se gândesc tot așa și atunci nu se strânge niciun like. Dați toți like dacă puteți. Și coment dacă aveți cont de... Dacă nu aveți cont, nu trebuie neapărat să dați coment. Ok. Să vă abonați. Și să așteptați cu nerăbdare următorul videoclip. Ok, bye!